parfum de nișă versus parfum mainstream. Prefer o experiență olfactivă mai exclusivistă și personală în locul uneia care satisface gusturile unui public larg. Diferența principală între parfumurile de nișă și parfumurile mainstream constă în exclusivitatea și calitatea ingredientelor folosite. Hai să vedem care este diferența dintre un parfum de nișă și un parfum mainstream. Parfumurile de nișă sunt adesea produse în ediție limitată. Nu sunt create la scară largă și folosesc ingrediente naturale și rare. De exemplu, ambra este extrasă din balenă, ceea ce le conferă un caracter unic. Parfumurile mainstream sunt produse în masă și sunt disponibile la scară largă. Ele pot folosi ingrediente sintetice create în laborator pentru a recrea anumite arome și sunt adesea asociate cu campanii de marketing extinse. Parfumurile de nișă pun accent pe experiența olfactivă, în timp ce parfumurile mainstream pun accent pe accesibilitate și recunoaștere la scară largă. Parfum de nișă sau parfum mainstream? Tu ce alegi?